Astăzi aș vrea să vă arăt un caz în care vreau să subliniez importanța igienei dentare acasă. Chiar dacă vedem că pacientului lipsește un dinte, iar ceilalți dinți nu arată cel mai bine, vreau să subliniez placa bacteriană care a dat o inflamație gingivală. Asta se datorează în principal tartrului din jurul dinților, care inflamează gingia, o face să se ridice, să se umfle și să fie foarte roșie. În urma tratamentului, o igienizare plus, în unele cazuri, un tratament parodontal, se poate ajunge la o sănătate gingivală pe care pacientul, dacă o întreține, va rămâne așa mult timp. Desigur, este important și igienizarea periodică, dar cel mai important este ca pacientul să întrețină această igienă acasă. Poza este făcută după 3 luni de zile în care nu s-a mai făcut igienizare după prima întâlnire, iar gingia lui arată impecabil. Pe asta am vrut eu să insist acum, igiena personală acasă.